Bună ziua, Șercan și Șercăniță, sunt Șercanu și am revenit cu episodul al 4-lea din Metin 2 Ghes. Mamă, da, un lag. Bun, de data trecută am făcut nu știu câte levele, până la 74. Mi-am luat un oțel, l-am făcut plus 6. Am luat niște aici, niște perle albe. Și, mamă, dar chiar am lag. De ce așa mare? În fine, n-am mai avut așa lag de când filmez. Bun. Vreau să mă duc să-mi fac rost de niște, cum le zice, niște dale, niște pietre prețioase de diamant, parcă. Să-mi fac oțelul pe 7. Îmi pare rău că ieri n-am postat deloc, azi fiind luni, duminică n-am postat deloc, fiind o zi liberă n-am postat deloc, în fine, chiar îmi pare rău. Așa. Da, și îmi pare rău că filmez în Windows Screen, parcă așa zice, sau Windscreen, nu știu. Dar m-a fost chiar len să mai bag full screen, că eu de obicei joc așa în Windows Screen. Nu știu, îmi place mai mult. Bun. Bă, 5 FPS-uri, ai de capul meu. Vreau să-i dau. Deci, Doamne ferește cum mere. Bă, dar ce cu atâta lume mâncați ar sufletelul tău? Ai de... Tururu. Și am văzut și primul comentariu care l-am văzut. Îi mulțumesc băiatului care l-a dat. Am uitat numele, îmi pare foarte rău. Deci chiar îi mulțumesc, mă încurajează. Foarte mult mulțumesc. Așa. Stai să fac un scroll aici. Am făcut niște nervi. M-am dus în de extraordinar de bine. Asta e incre 36. Ai, capul meu. Așa. Și acum unde e? Aici? Da. Bă. Și chiar și youtuberi mai mari au lag, deci mai bun. Hihihi. Și mai am un cont mic, dar are 44 și scrie acolo că nu poate, că n-am nivel 40. Deci, un pic cam ăsta mare. Da. Să nu cumva să nu-mi dea drop, că mă cac. Cal cumva nu știu cum aș putea. Hai să vedem dacă ne descurcăm. Deci nu cred că nu-mi dă drop. Deci câta prostia, fratele meu. Câta prostie ai metinul ăsta, Doamne ferește, Doamne ferește. Da, e clar, cred că ăsta e ultimul episod care îl fac, caut altul, nu știu. Deci nu-mi dă drop. Știu că e prea mare levelul pentru ei, da? Atunci de ce nu mă lasă să intru cu ea de 40 în puii mei? Of, ce prostie. Cămăși pe ei. Mi s-a părut... Atât am făcut aici sau atât am avut? Nu, atât am avut. M-am și speriat. Bun. Deci aici nu-mi dă drop. Da. Extraordinar de bine. Bă, și așa m-am bucurat că vin aici și încep să filmez exact când fac oțelul plus 7.
O, brăduleți. Deci bine că acum am dat drop. De fapt... Dar nu înțeleg. Dacă jucați metinul ăsta, dați-mi un PM cu... Dacă aveți, bineînțeles, peste de prințesă. Oh! Da, mi s-a umplut sufletul de bucurie. Nu mai dorm la noapte. Băiat? Nu, femei. Se pare că merită să mai farmez pacii puțin. Două între băiat sau unul? Da, e slăbuț, am băgat numai puțin pe V. Două. Să fie acolo. Da, ori o să-mi iau altul, ori o să-i schimb bonusurile pe ăsta și o să-l fac PvP. Full PvP. Dar cred că mai bine iau altul, nu știu. Dar de ce nu-l nimeresc, mă, ca la purici? Să tragem ca... ce ține de videourile cu Minecraft, nu știu când o să pun, dar o să pun și din ele. Posere cu ele, cu ea, mai bine spus. Acolo am vreo 20 FPS când nu filmez și aici, când nu filmez, cred că am vreo, hai zicem, 13-14, deci cred că e mai bine. Cred că o să meargă mai bine pe Minecraft. Nu știu, vreau să fac, dacă merge destul de bine și nu e ca ăsta, o să fac acolo o serie destul de lungă. Destul de lungă. Gata, cred că știu de ce merge așa în lag. Cred că nu, pentru că nu filmez în full screen. Că de obicei când filmăm în full screen urcau FPS-urile până la 7 și steau acolo. Partea a doua, promit că o să o fac în full screen. Da, gata, mânca bargier, mi-e fiere. No, hai. Țineți-mi pumnii. Zeul din mine își face apariția. Amintiri de Demon Plus. Yeee! Altă prostie care nu-mi pică. Wow! Ce fericit poți fi în această zi. Și când vedeam la magazine, nu, că de ce să iau prostiile astea, că eu le farmez, na. Acum farmează jumătate de an până pică una. Haide! Gata. Sper că nu s-a oprit video sau ceva, că am mutat fereastra de la Bandicam mai înspre dreapta să văd cât am filmat. 8 minute. Partea a doua o să facă full screen, că văd că așa nu se mai poate, domnule. Nu se mai poate. Și cum... 4 FPS-uri, frate, deci nu... Mi-e greu să joc, da, păi voi să vedeți. Și chiar mă bucur că am învățat să filmez în 720p. Numai că asta e problema cea mai mare cu lagul li. Deci dacă n-aș avea lag, cred că aș ajunge mai departe, hai să zicem așa. Dar cu lagul acesta infer fucking of null. Doamne, dar ce dă drop aici, fratele meu. Fratele meu, fratele meu, sau cum era, fratele meu. Și omor la mobii ăștia. Nu pot să cred. Amintire de Demon Plus. Este, bă... Hai, mai ai una. Și sper să ne intre din prima, nu să stau jumătate de oră. Ce bulan mioritic să am. Și mă uit și la Speed Hero Gamer în caz că îl cunoașteți. Haide să ne încercăm bulanul. Așa, pe final de prima parte. Nu pot să cred. Cât noroc să am, yay! Fuck! Vai, ce ghinion.
Imediat se încheie în 3, 2,